ziua, dragi spectatori! Astăzi sărbătorim 174 de ani de la nașterea celui mai mare poet român, Mihai Eminescu. Data nașterii sale a fost intens discutată. Mai întâi a fost amintită data de 20 decembrie 1849 la Botoșani, după cum susținea autorul însuși și așa cum iese dintr-o consemnare a tatălui său făcută pe o psaltire veche. Apoi a rămas fixă data de 15 ianuarie 1850 în Botoșani, precum a fost consemnată în registrul de nașteri și botezi în arhiva Bisericii Uspenia din Botoșani. În acest dosar, data nașterii este trecută ca 15 genarie 1850, iar data botezului de 21 în aceeași lună a aceluiași an. Pentru cititorii săi, poate e mai puțin importantă această dispută și mai relevantă opera poetului care a născut pe meleagurile botoșenene. Opera, cuprinsă inițial în 45 de manuscrise, cuprinde frenezia unei vieți a unui artist absolut, care nu încetează să cutremure generații. Să citești opera lui Eminescu de mic înseamnă să iei contact cu muzicalitatea deosebită a poeziei, cu ritmul și cu forța sugestivă a cuvintelor. Adolescent, trebuie să recunoști că nu ți displace în totalitate, că e o poezie accesibilă, în care te regăsești cu ușurință, pe care o înțelegi. Și ce poezie! Poetul te cheamă să te ademenească, te îmbie. Fraza lungă sau scurtă, ritmul popular, jucăuș sau sofisticat, filozofic, te provoacă. Cititorul adult revine asupra poeziei eminescene rare ori. Prin intermediul copiilor săi, tangențial, obsedat de postările altora pe rețelele de socializare. Însă, căutând valoarea culturii românești, acel ceva care a mai rămas neîntinat în noi, îl găsești pe Eminescu. La orice vârstă, tânăr și matur, fericit și nefericit, revoltat, duios, dornic să-și revadă meleagurile natale, îndrăgostit, divinizând-o pe Fecioara Maria sau cântând în metrică populară frumusețea plaiurilor românești, patriot, admirator al faptelor străbunilor noștri, duios, dar niciodată tolerant. Veșnic Eminescu a grăit în numele poporului român, al românului simplu, în numele artistului covârșit de poveri materiale, în numele tânărului îndrăgostit și deziluzionat, în numele românului disprețuind corupția, parvenitismului, burghezia, superficialitatea, mercantilismul, răutatea. Eminescu ești tu, suntem noi, sunteți voi. A trăit atâta cât a scris pentru fiecare dintre noi mesajul vieții, epopeea vieții și a morții. Și, așa cum spunea excepționalul George Călinescu, ape vor seca în albie și peste locul îngropării sale va răsări pădure sau cetate și câte o stea va vesteji pe cer în depărtări, până când acest pământ să strângă toate sevele și să le ridice în țeava subțire a altui clin de tăria parfumurilor sale. Celebrând cultura națională, trebuie să ne amintim periodic să revenim la figura emblematică a lui Mihai Eminescu, poetul căruia este închinat această sărbătoare și care trebuie nu doar celebrat, ci în primul rând cunoscut de românii din generațiile tinere și de cei care aparțin acestei culturi naționale, iar apoi recunoscut de cei care i-au studiat creațiile și pentru care revenirea la versurile lui Eminescu este ca o întoarcere spirituală acasă. De aceea, Asociația Profesorilor de Limba și Literatura Botoșani, în parteneriat cu Asociația Arlechin, Colegiul Național Mihai Eminescu Botoșani, Liceul Teoretic Dr. Mihai Ciucă Săveni, Școala Gimnazială Ioan Cernat Havârna, Școala Gimnazială numărul 13 Botoșani, Fundația Județeană pentru Tineret, Centrul Local Cutezătorii Botoșani, Organizația Națională Cercetașii României, Centrul Județean de Voluntariat, Liceul cu program sportiv Botoșani, au ales să marcheze unul dintre momentele celebrative cele mai importante din an cu o manifestare adevărat eveniment dedicată în special tinerilor botoșăneni iubitori de poezie eminesciană. Ne bucurăm să avem în continuare sprijinul Societății Comerciale Admir Botoșani
prin domnul Ionel Roșu și al lui Vertura Mol, dar mai ales sprijinul copiilor pasionați de poezie, cântec și pictură, al părinților lor care înțeleg nevoia de cultură și al cadrelor didactice care se implică în pregătirea momentelor artistice. Concomitent cu derularea momentelor artistice, se desfășoară atelierul de pictură și desen, coordonat de doamna profesoară Marinela Asăvoaie, coordonatoarea cercului de pictură Micul Picasso, de la Asociația Arlechin Botoșani. Vezi, rândunelele se duc, se scutur frunzele de nuc, se așează bruma peste vii. De ce nu-mi vii? De ce nu-mi vii? Vino iar în al meu braț, să te privesc cu mult nesaț, să razim dulce capul meu de sânul tău, de sânul tău. Ți-aduce aminte cum pe atunci, când ne primblam prin văi și lungi, te ridicam de sub siori, de atâtea ori, de atâtea ori. În lumea asta sunt femei cu ochi ce izvorăsc întei, dar oricât ele sunt de sus, ca tine nu-s, ca tine nu-s. Căci tu înseninezi mereu viața sufletului meu, mai mândră decât orice stea, iubita mea, iubita mea. Târzie toamnă e acum, se scutur frunzele pe drum și lanurile sunt pustii. De ce nu-mi vii? De ce nu-mi vii? Eu am fost Ioana Coșoreanu și am recitat poezia De ce nu-mi vii? De Mihai Eminescu. Acum invit în scenă școala de muzică Star Music din cadrul Asociației Arlechin, coordonator profesor Roxana Pricop. Irina Siminicesei va interpreta muzical piesa O rămâi. Amelia Sava recită poezia Peste vârfuri. Ingrid Bercea recită poezia Somnoroase păsărele. Marian Login recită poezia Lacul. Letiția Burlacu recită poezia Cete legeni. Irina Siminicesei recită poezia Revedere. Iar Erica Dănilă recită poezia Și dacă.
ziua și bun bine v-am găsit! Mă numesc Loghi Marian și astăzi vă voi recita Lacul de Mihai Eminescu. Lacul codrilor albastru, nu fel galben îl încarcă. Tresărind în cercuri albe, el cu tremură o barcă. Și eu trec de-a lung de maluri, sub lumina plân... Parcă ascult și parcă aștept. Ea din trestii să răsară și să-mi cadă limpe piept. Să sărim în luntrea mică, înghânați de glaze ape, și să scap din mână cărma și lopețile să-mi scape. Să plutim cuprinși de farmec, sub lumina blândei lune, vântul trestii să linfoșnească unduioasa apă sunt. Dar nu vine singuratic, în zadar suspin și sufăr, lângă lacul cel albastru, încărcat cu flori de nufăr. Mulțumesc că m-ați ascultat! Sonoroase păsărele de Mihai Eminescu. Sonoroase păsărele pe la cuiburi se adună, se ascună rămurele, noapte bună. Norisoarele suspină pe când codrul negru tace, dorm și florile în grădină, dormi în pace. Trece lepăda pe ape, între trește să se culce, fieți îngeri aproape, somnul dulce. Peste nopții ferie se ridică mândra lună, totu-i vis și armonie, noapte bună. Mă numesc Erica și astăzi vă spune Și dacă de Mihai Eminescu. Și dacă ramuri bat în geam și se cutremur plopii, e ca minte să te am și încet să te apropii. Și dacă stele bat în lac, adâncu-i luminându-i, e ca durerea mea s-o pac, înseninându-mi în gândul. Și dacă norii deși se duc de ies în luci luna, e ca minte să-mi aduc de tine întotdeauna. Mulțumesc! Revedere de Mihai Eminescu. Codrule, codruțule, ce mai faci, drăguțule? Că de când nu ne-am văzut, multă vreme au trecut. Și de când m-am depărtat, multă lume am umblat. Ia, eu fac ce fac de mult, iar navii scolul ascult. Crengile rupându-mi-le, apele astupându-le, trăinind cărările și gonind cântările. Și mai fac ce fac de mult, vara doina mea ascult. Pe cărarea spre izvor, ce le-am dat-o tuturor, umplându-și cofeile, mi-o cântă femeile. Codrule cu râuri line, vreme trece, vreme vine, tu din tânăr precumești, tot mereu întinerești. Ce mi-e vremea, când de veacuri, stele-mi scânteie pe leacuri, că de-i vremea rea sau bună, vântul-mi bate, frunza-mi sună, și de-i vremea bună rea, mie-mi curge Dunărea. Numai omul-i schimbător, pe pământ rătăcitor, iar noi locului ne ținem, cum am fost, așa rămânem. Marea și cu râurile, lumea cu pustiurile, luna și cu soarele, codru cu izvoarele. Mulțumesc! Astăzi vă voi reprezenta Cete legende de Mihai Eminescu. Cete legende, codrule, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ. De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mirărește. Bate vântul frunza îndungă, cântăreții mi-o alungă, bate vântul dintr-o parte, iarna aici,
vara e departe și de ce să nu mă plec dacă păsările trec peste vârf de rămurele, duc în gândurile mele și norocul meu cu ele și se duc pe rând, pe rând, zarea lumii întunecând și se duc ca visele, scuturând aripele și mă lasă pustit, vestezit și amorțit și cu dor îmi singurel de mângân numai cu el. Mulțumesc! Iar acum, Colegiul Național Mihai Eminescu Botoșan este reprezentat de un grup de recitatori și de mici artiști care vor interpreta melodii pe versuri de Mihai Eminescu. Mai întâi, îi invităm în scenă pe elevii doamnei profesoare Maria Oniciuc pentru a recita un fragment din poezia Luceafărul, în limba română, dar și în limba engleză. Îi invităm pe scenă pe Gabriela Purice, Matei George Onofrei, Ștefan Valentin Iacob, Andra Denisa Pascaru, Raluca Maria Ștefan, Eduard Ionuț Pavel și Teodora Ungureanu. Vă rugăm să-i aplaudați! A fost odată ca-n povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra fanicilor bolți, ia pasul și-l îndreaptă, lângă fereastră unde în colț, luceafărul așteaptă. Privea în zare, cum pe mări, răsare și străluce, în mișcătoarele cărări, corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâni, astfel dorința-i gata. El iar, privind de săptămâni, îi cade dragă fata. Cum ea pe coate își răzima, visând ale ei tâmple, cu dorul lui și inima și sufletul îi s-umple. Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, ci eu, în lumea mea, mă simt nemuritor și rece. Once on a time, as poet sings, I tell sweet face laden, born of a very noble king, there lived a wondrous maiden. An only child, her kin's full bones of her imagination face, as touch amidst the stars of the moon, or marry amidst the saints. From neath the castle's dark retreat, her silent way she wended, each evening to the window seat, where Lucifer attended. And sickles the winner fail, she watches double race, by vessels due to better trial, across the ocean's face. And as in touch she dark his light, desire was quickly there, while he who saw her every night, so fell in love with her. And sitting thus with rested head, her elbow on the sill, her heart by youthful fancy led, did with deep longing fill. Still earth shall only earth remain, let lucky cards unfold, and I, in my own kingdom reign, immutable and cold. În continuare, Alexandra Radu și Robert Toader vor interpreta Scrisoarea a treia. Profesor coordonator Diana Damean. Un rând de aplauze vă rugăm. Tu ești Mircea? Da, împărate. Am venit să mi te închin, de nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit. Cât suntem încă pe pace, eu îți zic, bine ai venit. Cât despre partea închinării, Doamne, să ne ierți. Și acum vei vrea cu oaste și război ca să ne cerți. Ori vei vrea să faci întoarsă de pe acum a ta cale, să ne dai un semn și nouă de mila măriei tale. De-o fi una, de-o fi alta, ce e scris și pentru noi, bucuroși le-om duce toate, de pace, de război. Cum? Când lumea mi-e deschisă, a privi, gândești că pot ca întreg aliotmanul să se împiedice de un ciot? O, tu nici visezi, bătrâne, câți în cale mi s-au pus, toată floarea cea vestită a întregului apus, tot
tot ce stă în umbra crucii, împărați și regi s-adună să dea piept cu uraganul ridicat de semilună. S-a îmbrăcat în zale lucii cavalerii de la Malta. Papa cu a lui trei coroane puse una peste alta, fulgerele adunat au contra fulgerului care în turbarea furtunoasă a cuprins pământ și mare. N-au avut decât cu ochiul, ori cu mâna semna face și apusul își împinse toate neamurile încoace. Pentru a crucii biruință se mișcară râuri, râuri, ori din codri răscolite, ori stârnite din pustiuri, zguduind din pacea adâncă ale lumii începuturi, înnegrind tot orizontul cu alor zeci de mii de scuturi. Se mișcau îngrozitoare ca păduri de lănci și săbii, tremura înspăimântată marea de ale lor corăbii. La Nicopole, văzut ai câte tabere s-au strâns, ca să steie înainte-mi ca și zidul neînvins, când văzui a lor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, cu o ură neîmpăcată mi-am șoptit atunci în barbă. Am jurat ca peste dânsii să trec falnic, fără păs, din pristolul de la Roma să dau calul lui Ovăz. Și de crunta în vijelie, tu te aperi cu-n toiag și purta de biruință să mă împiedic de un moșneag? De un moșneag, da, împărate, dar moșneagul cel privești nu e om de rând, el este domnul țării românești. Eu nu ți-aș dori vreodată să ajungi să ne cunoști, nici ca Dunărea să nece spumegând a tale oști. După vremuri mulți veniră începând cu acel oaspe, ce din vechi se pomenește cu darea lui Staspe. Mulți durară după vremuri peste Dunăre vreun pod, de-au trecut cu spaima lumii și mulțime de norod. Împărați pe care lumea nu putea să-i mai încapă și au venit în țara noastră, de-au cerut pământ și apă. Și nu voi ca să mă laud, nici că voi să te înspăimânt, dar cum veniră, se făcură toți o apă și un pământ. Te fălești că înainte ți răsturnat ai val vârtej, oștile leite în zale de împărați și de vitej. Tu te lauzi că apusul înainte ți s-a pus, ce-i mâna pe ei luptă, ce-au voit acel apus? Laurii voiau să-i smulgă de pe fruntea ta de fier, a credinței biruință, că ta orice cavaler. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neamul și de aceea tot ce mișcă în țara asta, râul, ramul, îmi este prieten numai mie, iar ție dușman este. Dușmănit vei fi de toate fără a prinde chiar de veste. N-ave moști, dar iubirea de moșie e un zid care nu se înfiorează de ta faimă, Baiazid. O invit în scenă pe Anda Hârjoi, care va interpreta Sara pe deal, profesor coordonator Andreea Suceveanu. Bună ziua și bine v-am găsit! Oh,
continuare, Sara Pătrar ne va încânta cu poezia Doina. Profesor coordonator Diana Damean. Iar mai apoi, Antonia Bârsan, Pierdut în suferință, Niculina Alesia, O rămâi, profesor coordonator Andreea Suceveanu, Ștefania Prelipceanu, Floarea albastră, Andrada Nadelcu, Ce-ți doresc eu ție, Dulce Românie, Iulia Purice, Lacul, profesor coordonator Andreea Suceveanu, Alexia Doloi, Din străinătate, Maria Moșneagu, Lasă-ți lumea. Vă rog un rând de aplauze. De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsul misa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare, vin muscalii de-a călare, de la mare la Hotin, mereu calea n-o țin. Din Boian la Vatra Dorni, și-a umplut o mii de corni, și dușmanul te tot paște, de nu te mai poți cunoaște. Sus pe munte, jos pe vale, și-au făcut dușmanii cale. Din sat mari până săcele, numai vaduri ca acele. Vai de biet român săracul, îndărât tot dă caracul. Nici îi merge, nici se îndeamnă, nici este toamna toamnă, nici este vara lui și străin în țara lui. De la turnul Dorohoi curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi. Toate cântecele pierd, zboară păsările toate de neagra străinătate. Își dezbracă țara sânul, codrul, frate cu românul. De secure se tot pleacă și izvoarele îi seacă, sărac în țară săracă. Cine au îndrăgit străinii, mâncai-ar inima câinii, mâncai-ar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta, lasă arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților, clopotele să le treagă ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând și Moldova adunând. De-i suna din corn odată, ai să adun Moldova toată. De-i suna de două ori, îți vin codri în ajutor. De-i suna a treia oară, toți dușmanii o să piară din hotară în hotară, îndrăgi arciorile și spânzurătorile. Pierdut în suferință, de Mihai Eminescu. Pierdut în suferința nimicniciei mele, ca frunza de pe apă, ca fulgerul în haos, m-am închinat ca magul la soare și la stele, să îngăduiem intrarea în veșnicul repaus. Nimic să nu se audă de umbra vieții mele, să trecă o suflare, un sunet, o scânteie, ca lacrima ce-o varsă zadarnic o femeie, zadarnica mea minte de visuri oschiele. Căci ce-i poetul în lume și astăzi, ce-i poetul? La glasul singuratic să ascultă cine vrea. Necunoscut strecoară prin lume cu încetul și nimeni nu întreabă ce este sau era. O babă e, de spumă, un crez de val, un nume, ce timid se cutează în veacul cel de fier. Mai bine niciodată el n-ar fi fost pe lume și în loc să moară astăzi, mai bine murea ieri. Bună seara și bine v-am găsit! Thank you.
Stare albastră, de Mihai Eminescu. Iar te-ai cufundat în stele și în nori și ceruri înalte, de nu mai uita în calte sufletul vieții mele. În zadar râuri de soare, grămădești în a ta gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer vârfurilor mare, nu căta în depărtare fericirea ta, iubite. Astfel zise Mititica, dulce, netezindu-mi părul. Ah, i-a spus adevărul, eu am râs, n-am zis nimica. Hai încotru cu verdeață, unde izvoare plâng în vale, stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo în ochi de pădure, lângă bata cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în foi de mure și mi spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță. Eu pe-un fir de romaniță voi cerca de mă iubești și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mărul, mi-ai desface de aur părul să se astup cu dânsul gura. De mi dai o sărutare, nimeni în lume n-o să știe, căci va fi sub pălărie și apoi cine treabă are. Când prin crența fii vit, luna noaptea cea de vară, mi ținea de sub soară, te-i ținea de după gât. Pe cărare, în bolți de frunze, apucând spre sat în vale, ne-om da sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind al porții prag, vom vorbi întunecime, grija noastră, n-ai bun nimeni, cui, ce-i pasă că mi-ești drag? Încă o gură și dispare, ca un stâlp pe-o stam în lună, ce frumoasă, ce nebună e albastră-mi dulce floare. Și te-ai dus, dulce minune, și a murit iubirea noastră. Floare albastră, floare albastră, totuși este trist în lume. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, de Mihai Eminescu? Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, țara mea de glorii, țara mea de dor, brațele nervoase, arma de tărie, la trecutu-ți mare, mare viitor. Fiarbă vinul în cupe, spumege pocalul, dacă fiți mândri, astele nu tresc, căci rămâne stânca, deși moare valul, dulce Românie, asta ți-o doresc. Vis de răzbunare, negru ca mormântul, spada ta de sânge, dușman fumegând, și deasupra idrei, fluture ca vântul, visul tău de glorii, falnic triumfând. Spune lumii large, steaguri tricoloare, spune ce-i poporul mare românesc. Și atunci când sacru candid ai vâlvoare, dulce Românie, asta ți-o doresc. Îngerul iubirii, îngerul de pace, ce pe altarul vestei tainic surâzând, ce pe Marte cu glorie orbească îl face, cu lampa îi zboară lumea luminând. El pe sânuți vergin încă să coboare, guste fericirea raiului ceresc. Tu îl strânge în brațe, tu-i fă altare, dulce Românie, asta ți-o doresc. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, tânără mireasă, mamă cu amor, fii tăi trăiască, numai în frăție, ca ai nopții stele, ca ai zilei zori, viață în vecie, glorii, bucurie, armă de tărie, suflet românesc, vis de vitejie, fală și mândrie, dulce Românie, asta ți-o doresc. Bună ziua și bine v-am găsit! Yeah.
Din străinătate, de Mihai Eminescu. Când tot ceea ce se înveselește, când tot ceea ce se încântă, când toți își au plăcerea și zile fără nori, un suflet nu mai plânge, în dorul se avântă, la patriei dulci plaiuri, la câmpii râzători, și inima aceea ce geme de durere, și sufletul acela ce cântă amorțit, e inima mea tristă, ce n-are mângâiere, e sufletul mi ce arde de dor nemărginit. Aș vrea să văd odată natala mea vâlcioară, scăldată în cristalul părâului de argint, să văd ce eu atâta iubeam odinioară, a codrului tenebră poetic labirint, să mai salut odată colibele din vale, dorminde în aer de pace, liniștiri. Ce respirau în taină plăceri mai naturale, visări misterioase, poetice șoptiri. Aș vrea să am o casă tăcută, mitutică, în valea mea natală, ce undula în flori, să tot privesc cu mintea, să tot privesc în sus, la munți cum se ridică, pierzându-și fruntea în negură și în nori. Lasă-ți lumea, de Mihai Eminescu. Lasă-ți lumea ta uitată, mi te dă cu totul mie, de ți-ai dat viața toată, nimeni lume nu ne știe. Vin cu mine, rătăcește pe cărări cu cotituri, unde noaptea se trezește glasul vechilor păduri. Printre crengi scânteie stele, farmec dând cărării strâmte, și afară doar de ele nimeni lume nu ne simte. Părul tău ți se desprinde și frumos ți se mai șede, nu ziba de te-o-i cuprinde, nimeni lume nu ne vede. Tânguiosul bucium sună, l-ascultăm cu atâta drag, pe când iese dulcea lună dintr-o rariște de fag. Și răspunde codru verde, fermecat și dureros, iar sufletul mi se pierde după chipul tău frumos. Te desfaci cu o dulce silă, mai nu vrei și mai te lași, ochii tăi sunt plini de milă, chip de înger drăgălaș. Iată lacul, luna plină poleindu-l străbate, el, aprins de ei lumină, simte a lui singurătate, tremurând cu unde în spume, printre trestile farmă, și visând o întreagă lume, tot nu poate să adoarmă. De-al tău chipel se pătrunde, ca oglinda la lege, ce privești zâmbind în unde? Ești frumoasă, se înțelege, înălțimile albastre pleacă zarea lor pe dealuri, arătând privirii noastre stele în ceruri, stele în valuri, e un miros de tei în crânguri, dulce-i umbra de răchiți, și suntem atât de singuri și atât de fericiți. Numai luna printre ceață varsă apelor văpaie și te află strâns în brațe, dulce dragoste bălaie. Mulțumesc!